C'était comme ça du temps de la Bible. Așa a fost în timpul Bibliilor. Dans chaque endroit, În fiecare loc, dans chaque ville. în fiecare oraș, Quand Paul écrit à Tite, când Pavel scrie lui Tit, il dit établi dans chaque ville a spus să pui în fiecare oraș des anciens. bătrâni. C'est-à-dire, il y avait les rachetés du Seigneur, Adică erau răscumpărații Domnului, ceux qui étaient rachetés, cei care au fost răscumpărați, ils venaient ensemble. ei veneau împreună. C'est ce qu'on appelait église locale dans les Asta se Écritures. numea adunarea locală în Scripturi. Pour quelle raison ils venaient ensemble? Pentru ce motiv veneau ei împreună? Parce qu'il est doux et agréable Pentru aux că este frères de dulce și demeurer plăcut ca ensemble. frații să rămână împreună. Parce que c'est là que le Seigneur Pentru că déverse acolo les bénédictions. Domnul revarsă binecuvântările sale. Et ils venaient toujours Și ei veneau ensemble tot timpul împreună pour louer leur Dieu ca qui să les a laude pe sauvés, Dumnezeul lor care i-a mântuit, pour ca l'adorer. să-i se închine. Celui qui est sauvé, Cel ce este mântuit, il adore son Dieu. el se închină Dumnezeului său. Alléluia. Aleluia. Il adore pas isolé. El se închină nu undeva izolat. Non, il va là Nu, où il y a le el Saint. merge acolo unde sunt sfinții. Alléluia. Alléluia. C'est biblique. Este biblic. Donc ils venaient pour adorer Ei leur veneau Dieu, ca să se închine Dumnezeului lor, pour le célébrer, ca să-l sărbătorească, pour les louer ca să-l laude et pour soutenir les ministères qui étaient parmi și eux ca să susțină slujbele care erau printre ei, et pour être bénis par la parole de Dieu. ca să fie binecuvântați prin cuvântul lui Dumnezeu. Alléluia. Aleluia. Et c'est ce qu'on a appelé l'église locale. Și asta se numea adunarea locală. C'est biblique. Este biblică. Et nous pouvons le situer dans le livre des Actes des Apôtres, chapitre 2. Și putem să vedem în Faptele Apostolilor, capitolul Et 2, vous allez le voir. și o să vedeți. Et nous croyons ce que nous lisons dans les Écritures. Noi credem ceea ce citim în Scripturi. Ce qui est écrit Ceea ce este scris est biblique. este biblic. Par conséquent, Dar în ça consecință vient de Dieu. vine de la Dumnezeu. Ce qui n'est pas Și écrit ceea ce nu este scris n'est pas biblique. nu este biblic, C'est un mensonge. deci este o Il minciună. ne vient pas de Și Dieu. nu vine de la Dumnezeu. Que tout homme soit menteur. Orice om să fie găsit mincinos, Quand c'est écrit, când este scris, c'est Amen. este amin. Et c'est ce que nous croyons. Și asta noi o credem. Donc l'église locale Deci adunarea locală est biblique. este biblică. Parce qu'aujourd'hui, il y a des gens qui ne croient plus. Pentru că astăzi sunt oameni care nu cred. C'est un démon terrible. Este un demon teribil. Alors regardez dans Actes des Apôtres chapitre 2, le verset 46. În Faptele capitolul 2, versetul On commence le 46, verset 44. să începem cu versetul 44. Tous ceux qui croyaient Toți cei ce credeau étaient dans le même lieu. erau împreună la un loc. Alléluia. Amin. C'est écrit. Este scris. Tous ceux qui croyaient Toți care credeau étaient dans le même lieu. erau împreună la un loc Et ils avaient tout en commun. și aveau toate de obște. Ils vendaient leurs propriétés, Își leurs vindeau biens, ogoarele și averile et ils partageaient le produit entre tous, și banii împărțeau între toți selon le besoin de chacun. după nevoia fiecăruia. Ils étaient chaque jour, Toți împreună tous ensemble, erau nelipsiți, assidus au așezați temple. la templu. Ils rompaient le În pain fiecare zi frângeau Dans les pâinea maisons, acasă et prenaient leur nourriture și avec luau hrana cu joie bucurie et simplicité de și cœur, curăție de inimă. louant Ei Dieu lăudau pe et Dumnezeu trouvant grâce și erau auprès de tout le plăcuți înaintea peuple. întregului norod Et le și Seigneur Domnul ajoutait chaque jour adăuga la à fiecare zi l'église ceux qui étaient sauvés. la numărul lor pe cei ce erau mântuiți. Alléluia. Aleluia! Voilà l'église locale. Iată adunarea locală. Ils venaient tous ensemble. Ei veneau toți Ils împreună, louaient leur ei Seigneur. lăudau pe Domnul Ils lor, partageaient le ei pain. împărțeau pâinea, Ils étaient tous ensemble. erau toți împreună. Ça, c'est Asta oui et amen. Este da și amin. Alléluia. Aleluia! Local, ça veut dire là où Local. vous vivez. Înseamnă acolo unde voi trăiți. Si vous êtes à Bruxelles, Dacă voi sunteți la Bruxelles, votre église locale, c'est à Bruxelles. biserica locală a voastră este la Bruxelles. Alléluia. Aleluia! Vous pouvez pas être à Bruxelles Voi et nu votre puteți să fiți église la locale est à Bruxelles și Krefeld. C'est pas adunarea possible. locală să fie la Krefeld. Nu este posibil. Non, Krefeld, c'est en Allemagne. Krefeld este în Germania. Alléluia. Aleluia! Et tout cela, c'est aussi dans les Și Écritures. toate astea sunt în Scripturi. Et on a vu beaucoup d'Écritures. Și am văzut multe Et nous texte. pouvons voir quelque chose aussi dans le livre d'Hébreux, chapitre 10. Putem să mai vedem ceva din Evrei, capitolul Et quand 10. le bien-aimé lisait les Écritures Și ici, când prea iubitul citea mon Scriptura cœur aici, brûlait de joie. inima mea era tresălată de bucurie. Regardez pourquoi on nous Uitați de ce, incite de ce ni dans se spune Hébreux, chapitre în 10, Evrei 10,
Notre bien-aimé nous a lu le verset Fratele 35. a citit versetul 35. N'abandonnez donc pas votre assurance. Să nu vă părăsiți, dar încrederea voastră. Mais moi, je veux lire le verset 25. Eu vreau să citesc versetul 25. N'abandonnons pas notre assemblée. Să nu părăsim adunarea noastră. Alléluia. Alléluia. C'est une recommandation biblique. Este o recomandare biblică. Abandonner l'assemblée, Să părăsești adunarea c'est un péché. este un păcat. C'est briser l'écriture. Este ca să calci scripturile. Alléluia. Aleluia. Et nous continuons. Și continuăm. N'abandonnons pas notre Să assemblée nu părăsim adunarea noastră comme c'est la coutume de quelques-uns. cum au unii obicei, Mais exhortons-nous ci să ne réciproquement. îndemnăm unii pe alții Et c'est là d'autant plus que vous voyez s'approcher le jour. și atât mai mult cu cât vedeți că se apropie ziua. Car si nous péchons volontairement, Deci dacă păcătuim cu voia, c'est ce qu'on appelle le péché volontaire. asta se cheamă păcatul cu voie. Les gens ne le savent pas. Oamenii nu știu, Mais frère Branham a prêché dar sur ça. fratele Bram a predicat asta. Abandonner votre Să assemblée, părăsești adunarea ta c'est un péché. este un păcat. Alléluia. Aleluia. Alors il dit, car si nous péchons Deci dacă volontairement, păcătuim cu voia, après avoir reçu la connaissance de la după ce am vérité, primit cunoștința adevărului, il ne reste plus de nu mai rămâne sacrifice pour nicio le jertfă péché. pentru păcate. Alléluia. Aleluia. L'Esprit du Seigneur Duhul Domnului rassemble les enfants de Dieu. adună copiii lui Dumnezeu. C'est pas possible. Nu este posibil. Le Saint-Esprit Duhul Sfânt mettra va toujours pune tot timpul et les serviteurs de Dieu și pe slujitorii lui Dumnezeu et les enfants de și Dieu, pe copiii lui Dumnezeu, les mettront toujours ensemble. îi va pune tot timpul împreună. Alléluia. Alléluia. Et il y a diversité de Și ministères. sunt diferite slujbe. Et quand les frères passaient Când ici, frații au trecut pe aici, j'ai pensé à 1 Corinthiens chapitre mă 12. gândeam la 1 Corinteni, capitolul Et 12. c'est encore biblique. Și asta este tot biblic. Regardez ce que l'Écriture Uitați ce spune dit Scriptura, dans 1 Corinthiens chapitre 1 12, Corinteni, capitolul le 12, verset 4. versetul 4. Il y a diversité de Sunt dons, felurite daruri, mais le même esprit. dar este același Duh. Il y a diversité de Sunt felurite ministères, slujbe, mais le même dar este Seigneur. același Domn. Il y a diversité Sunt d'opérations, felurite lucrări, mais le même Dieu dar este același Dumnezeu qui opère tous care en lucrează tous. totul în toți. Or, à Și chacun, fiecăruia la îi se manifestation de dă arătarea l'esprit Duhului, est donnée. este dată Pour la raison. Quelle raison? spre Pour ce motiv? l'utilité commune. Spre folosul altora. En effet, De pildă, à l'un unuia est donné îi este par dat l'esprit prin Duhul une parole de sagesse. să vorbească despre înțelepciune. autre, Altuia Une parole de să vorbească connaissance. despre cunoștință. Attention. Atenție! Selon le même esprit. Datorită aceluiași Duh. Selon le même esprit. Datorită aceluiași Duh. À un autre, Altuia, le don d'opérer des miracles. credința, À un autre, Altuia, la prophétie. darul tămânirilor À prin un același Duh. autre, Altuia, le discernement prorocia, des esprits. deosebirea À Duhurilor. un autre, Altuia, la diversité des langues. diferite limbi, À un autre, Altuia, l'interprétation des langues. interpretarea limbilor. Suivez le verset 11. Versetul Un 11. seul Dar et même esprit același Duh opère lucrează toutes ces choses, toate aceste les lucruri, distribuant à chacun dăruind en fiecăruia particulier în parte comme il veut. cum voiește. Et Paul continue. Și Pavel continuă. Car comme le corps est un După cum trupul este et unul a plusieurs și are membres, mai multe et mădulare, comme tous les membres și du după cum corps, toate mădularele trupului, malgré leur măcar nombre, că sunt mai multe, ne forment qu'un seul corps. sunt un singur trup. C'est pourquoi il mange la Sainte De Seine. aceea imaginea C'est cinei, pourquoi il brise le pain. de ce el Il ne frânge forme pâinea, qu'un seul corps. formează un singur trup, Ainsi en est-il de Christ. tot așa este și Hristos. Alléluia. Aleluia. Donc c'est un problème de l'esprit. Este o problemă a Duhului. Notre unité, Unitatea noastră c'est l'unité de l'esprit. este unitatea Duhului. Le Saint-Esprit Duhul Sfânt est la seule chose este singurul lucru qui crée l'harmonie parmi les enfants de care Dieu. face armonie printre copiii lui Dumnezeu. Quand il n'y a pas de Când nu Saint-Esprit, este Duhul Sfânt, il n'y a pas d'harmonie. nu este armonie. Tous ceux qui appartiennent à l'église du Seigneur Oricine aparține bisericii Domnului doivent trebuie être baptisés du să fie Saint-Esprit. botezat cu Duhul Sfânt. C'est la promesse du Este Père. făgăduința Tatălui. C'est l'Esprit de Este Dieu. Duhul lui Dumnezeu. Et nous devons tous Și rechercher noi toți cela. trebuie să căutăm aceasta.
Alléluia. Aleluia. Même les diacres, Chiar și diaconii, les anciens, bătrânii, les ministres, slujitorii, ceux qui chantent, cei care cântă, ceux qui viennent à cei care vin l'église, la adunare, pour qu'il y ait harmonie, ca să fie armonie, baptême du Saint-Esprit. botezul cu Duhul Sfânt trebuie. Alléluia. Aleluia. Même pour choisir les diacres. Chiar ca să alegi diaconi, Regardons le premier diacre. să ne uităm la primii diaconi. Dans Actes chapitre 6. În Fapte, capitolul Vous 6, allez voir déjà veți la vedea condition du deja Saint-Esprit. condiția Duhului Sfânt. Alléluia. Aleluia. Et regardez ici dans Și Actes uitați-vă chapitre aici, 6. în Fapte 6, Et ici, on commence au verset 1. cu versetul En 1, ce temps-là, în zilele acelea, le nombre des disciples când s-a mulțit augmentant, numărul ucenicilor, les hellénistes murmurèrent contre evreii les care vorbeau Hébreux grecește cărteau împotriva parce que evreilor, leurs veuves étaient pentru că négligées văduvele dans la lor erau trecute distribution cu qui se vederea la faisait chaque împărțirea jour. ajutorului cu toate zilele. Les 12 convoquèrent Cei la multitude 12 des au adunat disciples. mulțimea ucenicilor Ils dirent, și au zis, il n'est pas nu convenable este potrivit que nous laissions la parole de pentru noi să Dieu lăsăm cuvântul lui Dumnezeu pour servir aux ca tables. să slujim la mese. C'est pourquoi, De frères, aceea, fraților, choisissez parmi alegeți vous dintre voi 7 hommes, 7 bărbați, de qui l'on rende un bon témoignage. vorbiți de bine. Le témoignage est une chose très importante dans Mărturia la este un marche. lucru foarte important în umblare. Alléluia. Alléluia. De qui l'on rende un bon Să témoignage, aibă o vorbire, să fie vorbit de qui bine, soit plein d'Esprit Saint. să fie plin de Duhul Sfânt. Alléluia. Alléluia. C'est l'écriture. Este Scriptura. Plein d'Esprit Să Saint fie plin de Duhul Sfânt et de sagesse. și înțelepciune, Et que nous chargerons de cet pe emploi. care îi vom pune în slujba aceasta. Alléluia. Que Aleluia. ça soit tout. Să fie Que totul. pour ceux qui chantent, Pentru cei care cântă, pour ceux qui pentru viennent, cei care vin, le baptême du botezul cu Saint-Esprit Duhul Sfânt est obligé. este obligatoriu. Alors vous voyez, Atunci voi vedeți. c'est comme ça que le Seigneur a dit Așa lui-même Domnul însuși a zis dans Matthieu chapitre în 16, Matei, capitolul 16, je bâtirai mon église. eu voi zidi biserica mea. Il n'y a qu'une seule Este église. doar o singură biserică. Atlanta, Atlanta, Bruxelles, Bruxelles, Paris, Paris, c'est la même bergerie. este aceeași turmă. Nous devons être la même Noi bergerie. trebuie să fim în aceeași turmă. Et mais qu'il n'y a qu'une seule église, Și doar o singură biserică c'est l'église du Seigneur. este biserica Domnului. Et on n'y devient pas membre en nu- adhérant à une liste. Nu devenim membru aderând la o Il faut listă. y naître Trebuie ca să fii născut par une sincère nouvelle naissance. printr-o o sinceră naștere. Alléluia. Alléluia. Et quand vous êtes Și né dans când voi cette sunteți église născuți în această biserică et vous êtes liés par un même și esprit. sunteți legați prin același Duh, Donc la nouvelle deci naissance, nașterea din nou. c'est pourquoi Jésus a De dit à ce Iisus a Nicodème, spus lui Nicodim, vous devez naître de voi trebuie să nouveau. vă nașteți din nou. Alléluia. Aleluia. Donc vous voyez comment Deci le Seigneur vedeți fait. cum Domnul face. Il a dit dans Matthieu El a zis 16, în Matei 16, je bâtirai mon église. eu voi zidi biserica mea. C'est l'église du Seigneur. Este biserica Domnului, On y prêche la parole de Dieu. unde îi se predică cuvântul lui Et il y a Dumnezeu les enfants de și Dieu. sunt copiii lui Dumnezeu. L'église, ce n'est Biserica pas une propriété d'un homme. Nu este proprietatea unui om. Non, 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 Nu, nu, non. nu. La tête, c'est Jésus-Christ. Capul este Iisus Hristos. Et le Saint-Esprit opère. Și Duhul Sfânt lucrează. Les ministères sont juste des charges. Slujbele sunt niște slujbe. Alléluia. Aleluia. Et Dieu utilise Și les Dumnezeu ministères. folosește slujitori. Il y a 5 Sunt ministères. 5 slujbe. Il dit non, moi, frère, moi, Oh, ça c'est mon frate, ministère. asta este slujba mea. Nu. Ton ministère Slujba ta doit être pareil à celui qui est trebuie dans la să fie Bible. la fel cu ce este în Biblie. Ephésiens chapitre Efeseni 4, 4, le verset 11. versetul 11. On a les 5 ministères. Avem 5 slujbe. C'est le Seigneur lui-même qui les a établis. Domnul însuși le stabilește. Et chaque Și ministère fiecare slujitor doit se retrouver là-dedans. trebuie ca să se regăsească înăuntru. C'est pour Este pentru l'édification. zidire. Un véritable Un ministère, adevărat slujitor, il édifie. el zidește. Il ne divise jamais. El nu desparte Tout niciodată. ministère Orice slujitor qui divise le frère, care desparte il frații est faux. este fals. Alléluia. Alléluia. I'm sorry. Îmi pare rău, Mais c'est pas possible. dar nu este posibil. Le ministère, Slujitorul c'est pour l'édification. este pentru zidire. Alléluia. Alléluia. Ça vient de Dieu. Asta vine de la Et Dumnezeu. c'est une charge. Și este o sarcină
Que Dieu vous bénisse. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Mais Dieu n'utilise pas, c'est comme ça. Quand Jésus a dit, Când Iisus je a zis, bâtirai mon Eu voi église, zidi biserica mea c'est en utilisant les ministères. folosind niște slujbe. Ce sont les instruments Sunt niște instrumente que le Seigneur pe utilise care Domnul îi folosește pour édifier son ca să église. zidească biserica lui. Mais il n'y a pas que le Dar ministère. nu sunt doar slujbele. Il y a aussi les 9 dons de Mai sunt și l'esprit. cele 9 daruri ale Duhului. Quand les ministères Când prêchent, slujitorul predică, quand ils prêchent la când el parole, predică cuvântul, parce que les ministres, pentru că slujitorii ils ont une vision au o claire viziune clară du plan du salut. a planului de mântuire. Ce sont les bâtisseurs. Sunt ziditorii. Vous ne pouvez pas bâtir Voi nu puteți să zidiți quand vous n'avez pas le plan. când voi nu aveți un plan. Donc ce sont des bâtisseurs. Deci niște ziditori. À vous, Vouă il a été donné v-a fost dat de comprendre ca să înțelegeți les mystères du royaume. tainele împărăției. Eux, ils comprennent. Ei înțeleg. Ils ont une vision claire Au o viziune clară sur le plan. despre planul. Voilà comment on détecte un faux ministère. Iată cum detectăm un fals slujitor. Quand quelqu'un a un ministère, Când cineva are o slujbă, alléluia, Alléluia. c'est-à-dire, va să zică, il a été enrôlé a fost înregistrat pour bâtir. ca să zidească. On le retrouve Îl regăsim par la parole véritable. prin cuvântul adevărului. Dieu ne peut pas appeler quelqu'un Dumnezeu nu poate să cheme pe et le cineva laisser s'embrouiller avec les doctrines. și să meargă el cu învățăturile lui. Non, tantôt tu prêches les tonnerres, O, câteodată tu predici non, despre tantôt la tunete, grâce est excessive. după aia cu Non, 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 harul non, nu non. știu Tu cum. nous Nu. prouves par là Tu que le Seigneur ne t'a pas dovedești prin appelé. aceasta că Domnul nu te-a chemat. Alléluia. Aleluia. Et le ministère, Și slujba c'est pour le peuple de este Dieu. pentru poporul lui Dumnezeu. Et c'est le peuple qui Și juge. poporul judecă, C'est lui qui appelle. el care cheamă, C'est le Seigneur. este Domnul. Quand quelqu'un dit que j'ai Când été cineva appelé au spune că am ministère, fost chemat la slujbă, moi je ne peux pas nier. eu nu pot să neg, Mais j'ai le dar droit am dreptul de juger le fruit. ca să judec roadele. Alléluia. Aleluia. Ah, moi j'exerce mon ministère. Eu îmi exersez slujba Le mea, peuple dar juge. poporul judecă. Alléluia. Amin. Dieu ne se répand pas de ses dons. Dumnezeu nu-i pare rău de darurile făcute. Mais Dar chacun fiecare doit remplir son ministère. trebuie să-și împlinească slujba lui. Alléluia. Aleluia. C'est pourquoi Paul De aceea disait à Pavel Timothée, spunea lui Timotei, prends garde à toi-même păzește-te tu et à ton enseignement. și învățătura pe care o dai. Alléluia. Aleluia. Chacun remplit son ministère. Fiecare își însușea slujba. Oui, le ministère peut Da, être là slujba poate să fie et l'église est souveraine. și biserica este suverană. Vous pouvez refuser mon Voi ministère. puteți să refuzați slujba mea. Alléluia. Alléluia. Il dit non, frère Bertin, nous ne Zic, voulons pas. frate, nu vrem pe Non, Dieu ne se répand pas de ses dons. Oui, mais Dumnezeu. nous ne voulons pas. Dar noi nu vrem. Je prends ma Bible et je Eu mi iau sors. Biblia și ies. Ou je m'assois. Sau mă așez. C'est correct. Este corect. Alléluia. Aleluia. Donc vous voyez comment Dieu a fait des Vedeți cum a choses. făcut Dumnezeu lucrurile. Et nous devons Și rentrer noi trebuie să intrăm au modèle de l'église primitive. în modelul primitiv. Alléluia. Aleluia. C'est le ministère de Dieu. Este slujba lui C'est le Dumnezeu. peuple de Este Dieu. poporul lui Dumnezeu Et le peuple doit être enseigné. și poporul trebuie să fie învățat. Alléluia. Aleluia. C'est ainsi que nous allons prendre encore une autre écriture Vom mai lua încă un text dans le livre de 2 Timothée, de 1 Timothée chapitre 3. în 1 Timotei, capitolul 3. Vous allez voir pourquoi Paul insistait ici. Veți vedea de ce Pavel a insistat Et il dit quelque chose și ici. spune ceva aici, Le verset 15. versetul 15, Mais afin que tu saches, dar tu să știi, si je tarde, dacă voi zăbovi, comment il faut se conduire cum trebuie să te porți dans la maison de Dieu. în casa lui Dumnezeu. Il est question, c'est la maison de Dieu. Este casa lui Dumnezeu, Ce n'est pas la maison du nu pasteur. este casa unui păstor, C'est l'église du Dieu vivant. este biserica Dumnezeului celui viu. Alléluia. Aleluia. On se comporte dans la maison de Dieu avec crainte et tremblement. Ne purtăm în casa lui Dumnezeu cu teamă și cu C'est frică. ainsi que Paul a écrit à Timothée. Așa a scris Pavel lui Timotei. Afin que tu saches, Ca să știi, si je tarde, dacă voi zăbovi, comment il faut se conduire cum trebuie să te porți dans la maison de în Dieu, casa lui Dumnezeu, qui est l'église du Dieu care este vivant, biserica Dumnezeului celui qui viu, est la colonne este stâlpul et l'appui de la și vérité. temelia adevărului. Donc, Deci, Paul vient de définir Pavel l'église. spune să definească Il biserica dit que c'est la maison și de spune că Dieu. este casa lui Dumnezeu. Il dit que c'est la Și spune colonne că este stâlpul et l'appui și de la temelia vérité. adevărului. Aucun mensonge Nici o minciună n'a de la place dans n-are l'église. loc în biserică.
Alléluia. Aleluia. Et la vérité, Și adevărul c'est la parole de Dieu. este cuvântul lui Dumnezeu. Et la parole de Și Dieu, cuvântul lui Dumnezeu c'est elle qui sanctifie. este El care sfințește. Et nous pouvons le situer dans Jean Și 17. noi putem să vedem în Ioan Vous allez 17. voir, sanctifie-le par Veți ta vedea, parole. sfințește-i prin cuvântul Ta tău. parole est la vérité. Cuvântul tău este adevărul. Regardez comment on est Uitați-vă sanctifié. cum suntem noi sfințiți. Jean 17, le verset Ioan 17. 17, versetul 17. Sanctifie-le Sfințește-i par ta vérité. prin adevărul tău. Donc, dans Deci l'église, în biserică il n'y a que la pure parole. este doar cuvântul curat. Et il n'y a que là où il y a la pure Și acolo parole doar unde este cuvântul que la curat, sanctification est possible. sfințirea este posibilă. Parce que sans Pentru că sanctification, fără sfințire, nul ne verra le Seigneur. nimeni nu va vedea pe Domnul. Sans sanctification, Fără sfințire, pas d'enlèvement. nu este răpire. Sans sanctification, Fără sfințire, pas de transmutation. nu este transpunere. Alléluia. Aleluia. Mais comment on est sanctifié? Dar cum suntem noi sfințiți? Pas à la manière des hommes, Nu prin felul oamenilor, par la parole de la dar vérité. prin cuvântul adevărului. Alléluia. Aleluia. Chaque fausse interprétation, Fiecare interpretare falsă, chaque fausse doctrine, fiecare învățătură falsă, elle lie les gens, leagă elle oamenii, souille les gens. murdărește La oamenii. vérité Adevărul libère. eliberează. Vous connaîtrez la Voi vérité veți cunoaște et la adevărul vérité vous și rendra adevărul libre. va face slobos. Alléluia. Alléluia. Sanctifie-les par ta Sfințește parole prin cuvântul et ta tău. parole est la vérité. Cuvântul tău este adevărul. C'est pourquoi De aceea, la vérité c'est quoi? adevărul este La ce? vérité c'est la parole Adevărul este cuvântul et la pure parole. și cuvântul curat. Alléluia. Aleluia. Parce que la parole de Pentru Dieu că cuvântul lui Dumnezeu est une semence. este o sămânță. Alléluia. Aleluia. Et nous sommes déjà dans le Și livre de noi suntem Genèse. în cartea Geneza, Au chapitre 1, în capitolul 1, l'écriture commence avec au commencement. Scriptura începe la început. Et ça veut dire beaucoup. Și asta poate să zică Et nous multe. sommes dans le premier chapitre În primul et capitol le premier verset. și în primul verset, Au commencement. la început. Et le diable combat ceci. Și diavolul se luptă împotriva Au aceasta. commencement, Dieu créa. Dumnezeu la început a creat. Alléluia. Alléluia. Nous croyons à la création. Noi credem în creație. Et le diable, Și il diavolul, combat déjà el se luptă le premier chapitre primul et capitol le premier verset. și primul verset. Nous ne croyons pas à l'évolution. Noi nu credem în evoluție. Alléluia. Alléluia. Parce que si vous doutez Pentru că dacă déjà voi vă le îndoriți premier deja chapitre de la primul et le capitol premier și verset, de la primul le verset, diable va vous avoir. diavolul o să vă aibă. Mais nous Dar noi croyons credem qu'au că commencement, la început Dieu créa Dumnezeu a les făcut cieux et la terre. cerurile și pământul. Alléluia. Aleluia. Là, nous ne sommes pas dans l'éternité. Aici nu suntem în Mais veșnicie. Dieu est éternel. Dumnezeu este veșnic. D'éternité Din veșnicie en éternité, în veșnicie tu es Dieu. tu ești Dumnezeu. Alléluia. Aleluia. Dieu est Dumnezeu esprit. este Duh. Personne ne peut le voir et Nimeni nu vivre. poate să-L vadă și să trăiască. Il habite une lumière El trăiește într-o inaccessible. lumină de nepătruns. Il est El éternel. este veșnic. Nous n'avons rien Noi nu avem nimic pour le comprendre. ca să-L înțelegem. Nous sommes Noi limités. suntem limitați. Il est éternel. El este veșnic. Alléluia. Aleluia. Donc, nous ne le Deci, comprenons Noi pas, nu-L înțelegem. mais nous croyons son Noi témoignage. credem mărturia Lui. Comme il se révèle en Cum nous, ni se descoperă c'est comme nouă, ça que nous le prenons. așa noi îl luăm. Alléluia. Alléluia. Notre Dieu, Dumnezeul il est nostru, esprit. El este Duh. Par sa nature, Dieu, il est esprit. Prin natura Lui, Dumnezeu este Duh. Mais il a quitté l'éternité Dar El a ieșit din veșnicie pour entrer dans le temps. ca să intre în timp. Et c'est pourquoi on dit au commencement. De aceea noi spunem la început. Au commencement, La început c'est dans le temps. este deja în C'est qu'il y timp. a un commencement, Ceea ce are un a început, forcément une fin. cu siguranță va avea Mais și un Dieu est sfârșit. éternel. Dar Dumnezeu este veșnic. Il est descendu dans le temps El a coborât în timp et là-bas, și acolo il a pris une forme humaine, a luat o formă umană, théophanique. teofanică. Et c'est dans cette Și în această forme-là formă qu'il a créé. a creat. Alléluia. Aleluia. Alors vous voyez, Atunci voi il vedeți, a créé l'homme, a creat pe om, il a créé, il était avec les anges, a făcut cu îngerii dans son amour. în dragostea Il lui. aime la communion El iubește părtășia et il a donné sa parole. și a dat cuvântul său. Mais nous, je vais vous faire remarquer une chose. Dar vreau să vă remarcați un lucru. Il y avait deux choses qui étaient déjà au commencement. Au fost două lucruri care au fost la La început. terre était en forme vide, Pământul era pustiu și il y gol. avait des ténèbres à la surface de la Peste fața ville. dâncului de apă era Nous întuneric. sommes au verset 2. Versetul Et 2. l'Esprit de
Dieu Duhul lui se Dumnezeu mouvait au-dessus des se eaux. mișca pe deasupra apelor. Dieu dit Dumnezeu a zis deux choses. două Il lucruri. y a l'Esprit de Dieu Era Duhul lui Dumnezeu et il y a la parole de și Dieu. era cuvântul lui Et nous Dumnezeu. sommes au Și commencement. suntem la început. Dieu utilise ces deux. Dumnezeu folosește aceste două créer. ca să creeze. Alléluia. Alléluia. Et il en sera toujours comme cela. Și El va face tot Il timpul faut la așa. parole de Dieu Trebuie cuvântul lui et Dumnezeu l'Esprit de și Dieu Duhul lui Dumnezeu. pour que Dieu puisse encore Pentru créer. ca Dumnezeu să mai creeze. C'est ainsi qu'il a créé. Așa El a creat. Le verset 4. Versetul 4. Dieu vit que la lumière était bonne Dumnezeu a văzut că lumina era et bună Dieu sépara la lumière și d'avec les Dumnezeu a ténèbres. despărțit lumina de întuneric. Le verset 6. Versetul 6. Dieu dit, Dumnezeu a zis, c'est la parole. este cuvântul. Et puis l'Esprit est Și venu după aia Duhul a venit et puis la chose est și arrivée. lucrul s-a întâmplat. Alléluia. Aleluia. Et Dieu a donné sa Și parole. Dumnezeu a dat cuvântul său, Et il a créé, vous connaissez a l'histoire. creat, cunoașteți toate acestea. Ève était sortie. Eva a ieșit, Mais là n'est pas le problème. Aici Il a donné problema. la recommandation. A dat Vous recomandarea. pouvez manger de tous les Voi arbres, puteți să mâncați din toți mais copacii sauf ceci. în afară de acela. Et le jour que vous en Și în mangerez, ziua când veți vous mânca, mourrez. veți muri. Et nous sommes Genèse chapitre 2, le verset 17. 2 cu Mais tu 17. mangeras pas de l'arbre de la Dar din connaissance pomul du bien et du cunoștinței mal, binelui și răului, car le Să nu jour mănânci. où tu en mangeras, căci în ziua în care vei tu mânca, mourras. din el vei muri negreșit. Alléluia. Aleluia. C'était toute la Bible Era toată Biblia à l'époque. în acea Tu vreme. mangeras de tous les arbres, Să mănânci din toți pomii, mais sauf celui-là. în afară de Le acela. jour que tu en În ziua în mangeras, care vei mânca, tu mourras. vei muri negreșit. Amen. Amin. Et quand Satan vient, Și când Satana vine, regardez comment lui vient. uitați cum vine el. Il vient avec le contraire. El vine cu ceva Et il împotrivă va dire și va spune, que non, Dieu nu, sait que le jour que vous en Dumnezeu știe mangerez. că în ziua când veți mânca, Nous sommes au chapitre 3, le verset 4. versetul 3 cu 4, Alors, regardez le mensonge. uitați-vă la Alors minciună. le serpent dit à la femme, Atunci sarpele a vous zis ne femeii, mourrez point. hotărât că nu veți muri. Mais Dieu a dit, vous mourrez. Dumnezeu a zis, negreșit Mais veți lui muri. a dit, vous ne mourrez point. Dar el a zis, hotărât că nu veți muri. Mais je peux commencer un peu au verset 2. O să încep cu versetul 2. On commence au verset 1. Cu versetul Pour 1 chiar. qu'on saisisse le contexte. Ca să Et puis nous cuprindem allons. contextul. Le serpent était le plus rusé de tous les Șarpele era animaux. mai șiret decât toate fiarele Il est câmpului. encore plus rusé aujourd'hui. Și astăzi este la fel. Des champs et l'Éternel Dieu avait fait. Pe care le făcuse Et Domnul il dit à la Dumnezeu. femme, El a zis femeii. Dieu a-t-il réellement Oare a dit? zis Dumnezeu cu adevărat? Vous voyez? Vedeți? Il crée le doute Au pus în îndoială pour que Ève puisse douter. ca Eva să se îndoiască. Ève était dans l'assemblée. Eva era în Il adunare. avait entendu la I-a prédication. auzit predica. Mais ici, Dar l'ennemi aici, vient. dușmanul Dieu a venit. a-t-il réellement dit? Oare a zis Vous ne mangerez pas de tous les să nu arbres du mâncați din jardin? toți pomii din grădină? Il reprend la parole de Dieu. A luat un pic din Il cuvântul y lui a Dumnezeu juste și adaugă doar un point d'interrogation. un semn de întrebare. La femme répondit Femeia a răspuns au serpent. șarpelui. Erreur. Greșeală. Alléluia. Alléluia. C'est pourquoi même si on ne discute pas sur la parole de Dieu, De aceea noi nu discutăm despre cuvântul lui la Dumnezeu. parole de Dieu est faite pour être crue. Cuvântul lui Dumnezeu este făcut On ca la să fie croit. crezut. Îl credem. Mais Ève Dar- se croyait maligne. Eva se credea Elle a voulu deșteaptă engager une și discussion. vrea să aibă o discuție. Et il dit, nous Și spune, mangeons du fruit des Putem arbres să du mâncăm din jardin, rodul tuturor pomilor mais din quant au grădină. fruit de Dar l'arbre despre rodul qui est au pomului milieu de din jardin, mijlocul grădinii, Dieu a dit, Dumnezeu a zis vous en mangerez să nu point mâncați din el et vous n'y toucherez și point, nici să nu vă de atingeți de peur que el vous mouriez. ca să nu muriți. Ève a répété la Eva leçon. a repetat lecția. Alléluia. Aleluia. Exactement comme elle a été donnée. Exact așa cum a fost. Donc cela ne suffit pas. Asta nu ajunge. Il faut comprendre Trebuie la ca să parole. înțelegi cuvântul. Il faut avoir la révélation Trebuie de ca la să ai parole. descoperirea cuvântului. Il faut être enraciné Trebuie ca să fii dans ce que vous înrădăcinat croyez în ceea ce voi credeți. pour tenir ferme. Ca să fii tare. Mais Ève a Dar répété Eva a repetat. le verset 4. Versetul 4. Ah, le serpent l'a eu. O, șarpele Alors, l-a le avut-o. serpent dit à Atunci sa șarpele a femme, zis femeii, Non, vous ne mourrez point. hotărât că nu veți muri. Maintenant, le serpent Acum șarpele commence à expliquer. a început să explice. Non, non, non. Nu, nu, La nu. Bible s'interprète Biblia se elle-même. interpretează ea însăși. Voilà l'interprétation. Iată interpretarea. Mais Dieu sait que Dar Dumnezeu știe că le jour où vous en în ziua când veți mangerez, mânca din el, vos yeux vi se vor s'ouvriront deschide et ochii que vous serez comme și de veți Dieu, fi ca Dumnezeu, connaissant le bien et le cunoscând mal. binele și răul. C'était fini. S-a terminat. L'incrédulité est entrée. Necredința a intrat.
Et la chute est entrée par là. Și căderea a intrat prin aceasta. Alléluia. Aleluia. Et nous savons ce qui s'est Și noi passé. știm ce s-a întâmplat. Première incrédulité, Prima necredință, premier adultère. prima Et preacurvie la chute est entrée. și căderea a intrat. Dieu ne fait pas de compromis avec sa parole. Dumnezeu nu face compromis cu S'il y cuvântul a une său. chose à laquelle Dieu ne fait pas de Dacă compromis, este un lucru în care Dumnezeu nu C'est sa face parole. compromis, este cuvântul său. il avait dit le jour que vous en El a zis în mangerez, ziua când veți vous mânca, mourrez. veți muri negreșit. Et quand il est venu, Și când au venit, il a dit c'est Aussi- avec douleur que tu enfanteras. cu durere vei Et naște. cela est encore vrai Și jusqu'à asta ce este jour. adevărat și până în ziua de astăzi. Alléluia. Aleluia. Et si cela est vrai, Și dacă asta este adevărat la suite aussi est vraie. și mai pe urmă totul este adevărat. Si la femme accouche avec douleur, Dacă femeia Si naște cela cu durere, est une réalité, dacă asta este o realitate donc aussi la suite est vraie. și ceea ce e mai departe e adevărat, Quand on dit que tes désirs se tourneront vers l'homme, când zice că dorințele tale Et se vor il ține după dominera sur bărbatul toi. tău și el va stăpâni peste tine, ça doit être aussi vrai, non? asta trebuie să fie adevărat, nu? Alléluia. Alléluia. Si les douleurs sont vraies, Dacă durerile sunt adevărate, aussi l'homme qui domine sur și la femme est atunci vrai. bărbatul care stăpânește peste femeie este adevărat. Je crois que vous êtes d'accord avec moi. Nu știu dacă sunteți de acord cu mine. Alléluia. Aleluia. Parce que les sœurs ne prennent que l'autre partie. Pentru că Et surorile Dieu iau a doar laissé partea des lor. signatures comme ça Și nu pour doar așa o qu'il n'y ait semnătură, pas de discussion. ca să nu fie Et discuții. nous pouvons le lire d'ailleurs ici. Puteți să citim aici. Et nous sommes Genèse 3, le verset 13. Geneza 3 cu Et 13. l'Éternel dit à la femme, Și Domnul Dumnezeu pourquoi a as-tu zis fait femeii, cela? ce ai făcut? La femme répondit, Femeia a răspuns, le serpent m'a séduite șarpele m-a et j'en ai văzut mangé. și am mâncat din pom. L'Éternel dit au Domnul serpent, Dumnezeu a zis et nous șarpelui. continuons, Și continuăm. et nous continuons, il dit au verset 16, Versetul il dit 16. à la femme, Femeii a zis, j'augmenterai la souffrance de tes voi mări grossesses, foarte mult suferința și tu însărcinarea ta. enfanteras avec Cu douleur, durere vei naște virgule, copiii et tes désirs se și porteront dorințele vers ton tale se mari, vor ține după bărbatul tău, virgule, virgulă, mais il dominera Iar sur toi. C'est le va même stăpâni peste verset. tine. Este același verset. Alléluia. Alléluia. Il ne faut pas les couper. Nu trebuie ca să desparți. Les douleurs sont vraies. Durerile sunt adevărate. Aucune femme ne veut être Nici o dominée femeie par son mari. nu vrea să fie stăpânită de bărbatul ei. Alléluia. Aleluia. Non, lisez tout le verset. Citiți tot versetul. Croyez toute la parole. Credeți tot cuvântul. Comme Marie. Ca și soț, Marie a dit Maria a qu'il zis me soit fait selon ta să parole. facă-mi se după cuvintele Il n'y a tale. qu'à partir du moment Din acel moment, que vous acceptez la voi parole, acceptați cuvântul, que l'Esprit de Dieu Duhul lui Dumnezeu peut créer maintenant la poate vie să de cette creeze acum parole. viață în acest cuvânt. Alléluia. Aleluia. Il n'y a que du moment où vous dites Din Amen momentul à toute când voi l'écriture. spuneți amin la tot cuvântul. Alléluia. Aleluia. Mes sœurs, Surorile, vous savez que voi știți că dans cette Bible, în această Biblie, votre mari, soțul vostru ce n'est pas votre ami. nu este prietenul vostru. Non, Non. selon la Bible, După Biblie, c'est votre chef. este stăpânul vostru. Alléluia. Qui Aleluia. croit ça? Cine crede asta? C'est ce que la Bible dit. Este ceea ce spune Biblia. C'est bien, je n'ai C'est rien bine. contre chérie, tout ça. N-am nimic împotriva cu Mais voi, selon dar, les Écritures, conform Scripturii, le mari est le chef. soțul este stăpân. Et cela vient de Dieu. Și asta vine de la Dumnezeu. Et les sœurs qui veulent aller dans Și l'enlèvement surorile care vor să meargă la răpire, doivent recevoir cela avec trebuie un ca să grand oui et un primească cu amen. un mare da și amin. Alléluia. Aleluia. Et comme nous parlons déjà des Și cum sœurs, vorbim noi despre surori, nous pouvons prendre dans 1 Pierre chapitre 3 să luăm din 1 Petru, et nous allons capitolul lire 3, quelques recommandations du Seigneur. vom vedea Nous sommes recomandările venus ici pour Domnului. écouter la parole de Noi am venit Dieu. aici să ascultăm cuvântul lui Dumnezeu. Et nous aimons la parole de Dieu. Și noi iubim cuvântul 1 lui Pierre Dumnezeu. chapitre 3. 1 Petru, capitolul 3. Dieu a tout prévu. Dumnezeu a pregătit La totul, a Bible, c'est prevăzut les totul. conseils de Dieu. Biblia este sfatul lui Dumnezeu. Femmes, Femeile, alléluia. Dieu vous aime. Dumnezeu vă iubește. Soyez de même soumises à vos maris, Nevestelor fiți supuse și voi bărbaților voștri. afin si que quelques-uns n'obéissent point à Pentru la că dacă nu parole, ascultă cuvântul, ils soient gagnés Să sans fie câștigați fără parole cuvânt, par la conduite de prin leurs femmes. purtarea nevestelor lor. Alléluia. Alléluia. Là, je parle aux sœurs qui vont dans l'enlèvement. Aici vorbesc surorilor care En vor să meargă la voyant votre răpire. manière de Când vivre, vor vedea felul vostru de trai, et cette manière est déjà définie ici, și această manieră este deja definită. chaste et réservée. Curat și în temere. La chasteté est biblique. Curățenia este biblică. 3. 3. Ayez
să aveți cette parure extérieure. podoaba voastră să nu fie podoaba de afară. Dieu connaît toutes choses. Dumnezeu cunoaște toate lucrurile. Les sœurs se préoccupent Surorile se beaucoup de la parure preocupă mult extérieure. pentru podoaba de afară. Mais l'Écriture a dit quelque Dar chose. Scriptura spune ceva. Ayez non aveți cette parure Podoaba extérieure voastră să nu fie podoaba de qui afară, consiste dans les cheveux care stă în tressés, pletitura părului, dans les ornements în d'or purtarea de ou aur des habits qu'on rêvait. sau îmbrăcarea hainelor. Parce que tous les bijoux là, Pentru că toate c'est une valeur. bijuteriile au o valoare. Mais regarde ce que Dar l'Écriture dit. uitați ce spune Mais Scriptura. la parure intérieure Ci să fie omul est cachée dans le cœur, ascuns al inimii la pureté în incorruptible curăția d'un nepieritoare esprit doux a et unui duh paisible. blând și liniștit, Et c'est ça qui a un grand prix care este de devant mare Dieu. preț înaintea lui Dumnezeu. Alléluia. Aleluia! Ce n'est pas la parure Nu extérieure. Je n'ai podoaba de rien contre afară. ça. N-am nimic împotrivă. Mais l'Écriture montre Scriptura arată qu'est-ce qui a un grand prix devant ce Dieu. are preț mare înaintea lui Dumnezeu. Non, ce n'est pas ce que vous, Nu ceea ce voi, tout ce que vous voulez mettre à tot ce vreți să vă l'extérieur. puneți voi pe afară. Non, vous devez Voi trebuie avoir cette să parure aveți acest om ascuns, intérieure om et ascuns cachée dans le al cœur, inimii, la pureté în incorruptible, curăția nepieritoare, une femme, o femeie, une sœur qui va o dans le soră care mal, mere la răpire, doit avoir un esprit trebuie doux să aibă et paisible. un duh blând și liniștit. Pas une lionne. Nu un leu. Non, c'est pas Nu, correct. nu este corect. Alléluia. Aleluia. C'est ça vos bijoux. Asta este bijuteria Vos voastră. bijoux, Bijuteriile c'est ce voastre qui est à l'intérieur. sunt ceea ce sunt în interior. C'est ça qui a un grand prix devant Asta are Dieu. un mare preț înaintea lui Dumnezeu. Vos bijoux extérieurs, Bijuteriile ça voastre a du prix exterioare, pour vous. asta e pentru voi. Mais la parure intérieure, Dar omul ascuns al c'est un esprit doux interiorului et paisible. este un duh curat și Ainsi, liniștit. le verset 5, séparait autrefois Astfel se les împodobeau saintes odinioară femmes sfintele femei qui espéraient care en Dieu. nădăjduiau în Dumnezeu Elles étaient soumises și à leur erau mari. supuse bărbaților lor. Comme qui? Ca și cine? Comme la femme du pasteur? Ca și Non. femeia păstorului? Nu. Comme la femme de frère Franck? Ca și Non. femeia fratelui Frank? Nu. L'Écriture parle Scriptura comme vorbește Sarah. Ca și Sara. Alléluia. Croire Alléluia. comme le dit l'Écriture. Să credeți cum spune Scriptura. Amen. Amin. La femme du pasteur n'est pas le modèle. Femeia păstorului nu este C'est modelul. Sarah qui Este est le modèle. Sara care este Toutes les modelul sœurs. a tuturor surorilor. Est-ce que vous comprenez, mes sœurs? Înțelegeți voi, surorilor? Parce que c'est ce qui est écrit. Pentru că asta este scris. Mais le nom de ma femme n'est pas écrit. Dar numele la femme soției du mele pasteur, nu este nu? scris, numele păstorului nu este scris. Même la femme de frère Branham, Chiar și c'est soția pas, ce n'est fratelui pas une Frank écriture. nu este un text din Scriptură. Le modèle pour vous, mes Modelul sœurs, pentru voi, surorile, c'est Sarah. este Sara. Alléluia. Le verset 6. Comme Versetul 6. Ca Sarah Sara, qui obéissait à care Abraham asculta pe et Abraham l'appelait son și îl Seigneur. numea Domnul ei. C'est d'elle Fiicele que vous êtes ei, devenus v-ați făcut les voi, filles en faisant ce qui est dacă bien, faceți binele, sans vous laisser troubler par aucune crainte. fără să vă temeți de ceva. Alléluia. Aleluia. Vous aimez la parole, non? Voi iubiți cuvântul, nu? C'est ça le conseil de Asta Dieu. este sfatul lui Dumnezeu. Et regardez le verset 7. Și uitați Mari. versetul 7. Bărbaților, Montrez à votre tour purtați-vă și voi la De la rândul sagesse. vostru cu înțelepciune. comment l'écriture peut viser la sagesse. Cum poate să arate Scriptura înțelepciunea? Mais les hommes se croient trop sages, non? Oamenii se gândesc că Non, sunt mais foarte l'Écriture înțelepți. dit, Dar Scriptura vous spune, le mari. voi bărbaților, Le Saint-Esprit dit, Duhul Sfânt spune, avec sagesse. cu înțelepciune să vă Oh, j'aime purtați. ceci. Iubesc asta. Verset 7. Marie, montrez à votre Bărbaților, tour de purtați-vă la și voi la sagesse rândul vostru cu înțelepciune. dans vos rapports avec vos Cu femmes. nevestele Dieu voastre. connaît ce qu'il dit. Dumnezeu cunoaște ceea ce spune. Alléluia. Amin. C'est que Dieu connaît que les hommes manquent de sagesse. Cunoaște Dans că leur oamenii rapport. lipsește înțelepciune, pricepere în raportul lor. Alléluia. Aleluia. Et soyez soumis. Non, non, Dieu dit, Fiți vous supuși. ayez la sagesse Dar dans les Dumnezeu rapports. spune, voi să aveți înțelepciune în legătura voastră Alléluia. Avec vos femmes, cu nevestele voastre, comme avec un sexe pas faible, plus faible. dăm cinste femeii Lisez chaque unui vas mot. mai slab. Citiți fiecare cuvânt. Mais les hommes, est-ce qu'ils pensent à ça? Dar oamenii se gândesc la asta. Tu veux que la femme réfléchisse Vrei comme ca toi. femeia să Mais tu gândească manques ca de tine. sagesse. Atunci ție îți lipsește Mais tu înțelepciune. comprends pas. Mais c'est Tu nu toi qui înțelegi. n'as pas de sagesse. Atunci tu nu ai înțelepciune. Elle est sexe Este plus faible. un vas mai slab.
même si elle a des chiar diplômes, dacă are diplome, même si elle est géante, chiar dacă este elle inteligentă, reste sexe pas faible, ea rămâne plus faible. un vas Est-ce que slab, vous croyez cela? un vas mai slab. Et Cred que voi les asta. hommes sachent Și cela. oamenii să știe asta. Alléluia. Aleluia. Et c'est pourquoi le Și de aceea Saint-Esprit Duhul Sfânt exhorte les hommes sfătuiește pe à la bărbați sagesse. la Parce înțelepciune, que souvent, pentru că de nous multe ori manquons cette sagesse. nouă ne lipsește această înțelepciune. Et nous traitons les Și noi femmes tratăm comme si femeile c'était des hommes. ca și ar fi niște oameni. Non, nous brisons l'écriture. Noi călcăm C'est scripturile. une violence. Este o năvală. Alléluia. Aleluia. Et pourquoi tu comprends pas? De ce nu înțelegi tu? Elle ne peut pas Ea nu comprendre. poate să înțeleagă. Il faut de la sagesse. Trebuie înțelepciune. Elle sait que l'écriture dit qu'elle est. Și lăsați așa cum spune Scriptura. Maintenant, imaginez la souffrance dans nos sœurs. Imaginați-vă suferința surorilor. Le mari espère qu'elle Soțul soit. speră și Non, elle ne peut pas. ea nu poate. Imaginez si Jésus Imaginați dacă Isus voulait que nous on soit comme lui. ar vrea ca Automatiquement. noi să fim ca și El automatic. Alléluia. Amin. Alors nous continuons. Continuăm. Il dit comme un sexe plus Ca faible, și un vas mai slab, honorez-les. dați-le cinste. Tout homme Orice qui bărbat veut aller dans care l'enlèvement, vrea să meargă la răpire, Dieu leur demande Dumnezeu le cere d'honorer sa femme. ca să dea cinste femeii. Alléluia. Aleluia. Bien-aimés, Dragii mei, honorez votre femme. să dați cinste nevestei voastre. L'honorer. Să-i dați cinste. Non parce qu'elle a déjà eu des enfants avec Nu pentru toi. că au avut deja copii cu tine. Non, c'est fini. Cum s-a terminat. Dieu attend. Dumnezeu așteaptă. Il veut que... Il C'est vrea. pourquoi Dieu dit, De aceea Dumnezeu Marie, spune bărbaților, usez de sagesse. bărbaților înțelepciune. Alléluia. Aleluia. D'un côté, il dit, Într-o parte spune, femmes, soyez soumises. femeilor fiți supuse, Mais de l'autre côté, dar de cealaltă parte, Dieu dit qu'elles doivent Dumnezeu être spune honorées. că ele trebuie să fie cinstite. Amen. Amin. Celui qui veut être dans l'enlèvement, Cel ce vrea să fie Et qui est marié. răpit și care este însurat, voilà la préparation. iată pregătirea. Tout ceci doit être appliqué dans nos vies. Tot asta trebuie să fie aplicat în viața noastră. Alors, honorez-les Dați cinste comme devant femei, hériter avec vous de la grâce de la vie, ca unele care vor moșteni împreună cu Qu'il voi en soit harul ainsi, vieții, ca să nu fie afin que rien ne împiedicate vienne faire rugăciunile voastre obstacle încolo. à vos prières. Amin. Alléluia. Amin. Comment se conduire dans la maison de Cum Dieu. să te porți în casa lui Dumnezeu? Voilà comment les chrétiens se Iată cum conduisent. creștinii se poartă. L'homme Omul a de la sagesse. are înțelepciune, pricepere. Chaque foyer, Fiecare căsnicie, si déjà dans nos maisons, dacă deja în casele noastre l'homme a de la sagesse, omul are înțelepciune, l'homme honore sa femme, omul dă cinste la nevestei femme lui, est soumise à son nevasta mari, este supusă bărbatului ei et maintenant ce couple, quand ils și viennent à acum acest l'église, cuplu când vine la il y a adunare, la paix. este pace. Alléluia. Aleluia. Pas vous tiraillez Nu, voi jusque sur vă le certați parking. până în parcare, Maintenant, quand vous êtes, qu'est-ce que acum vous când venez faire? intrați, Dumnezeu să te binecuvânteze, frate. Alléluia. Aleluia. Ça, c'est pas correct. Asta nu este corect. Comment vous conduire dans la maison Cum de să vă Dieu, purtați în casa lui Dumnezeu, qui est la colonne care este et stâlpul l'appui de la vérité. și temelia adevărului. Dieu s'occupe même des Dumnezeu détails de se nos ocupă vies. chiar și din detalii din viața noastră. Dieu a pensé à toutes Dumnezeu s-a ces gândit choses. la toate aceste lucruri. Il y a trois parties dans la parole de Sunt Dieu. trei părți în cuvântul lui Dumnezeu. Il y a la partie évangélique Este partea evanghelică, où nous présentons la bonne unde nouvelle, noi prezentăm où Evanghelia, nous montrons ce que Christ a unde fait pour arătăm nous. ceea ce Hristos a făcut pentru Il y noi. a la partie doctrinale Este partea de învățătură, où toutes les doctrines unde sont toate enseignées, învățăturile sunt învățate, où on enseigne aux Unde enfants de Dieu se învață copiii lui Dumnezeu comment se conduire, cum să se poarte, comment payer la dîme, cum să plătească comment zecioala, on se comporte. cum să se Il y comporte. a un ordre dans la maison de Dieu. Este o rânduială în casa lui Dumnezeu. Dieu, c'est un Dieu Dumnezeu d'ordre. este un Dumnezeu al rânduielii. Il a tout classé. El totul a pus, Il a classé les a ministères. pus ministerele, slujbele. Pour la question de la parole, ce sont les ministères. Pentru cuvânt sunt slujbe. Il faut avoir un ministère de Pentru la că să ai parole slujba cuvântului, pour s'intéresser aux choses de la să te parole. interesezi despre lucrurile cuvântului.
Alléluia. Aleluia. Les sœurs ont leur place. Surorile au locul lor. Nous pouvons le lire. Putem să citim 2 Corinthiens 14. în 2 Corinteni Et 14. vous allez voir Veți vedea que Dieu, c'est un Dieu d'ordre. Dumnezeu este un Dumnezeu la rânduielii. Et quand c'est 1 Corinthiens 14. 1 Corinteni 14. 1 Corinthiens 14, rapidement, nous allons voir et comment Dieu a placé. Să vedem cum Dumnezeu a rânduit. 1 Corinthiens 14, le verset 33. 1 D'abord, Corinteni 14 cu 33. Car Dieu Căci n'est Dumnezeu pas un Dieu de désordre, nu este un Dumnezeu al neorânduielii, mais de paix, ci al păcii. comme dans toutes les églises de saints. În toate bisericile sfinților. Vous voulez que cette église soit une église de saints? Vreți ca această biserică să fie o Il biserică a faut sfinților? qu'il y ait de l'ordre. Trebuie ca să fie rânduială. Si tu n'es pas ministre, Dacă tu nu ai o slujbă, tu t'intéresses à la parole, tu te interesezi de cuvânt, c'est un désordre. este o dezordine. Alléluia. Si tu n'es pas ancien Dacă tu nu ești un bătrân et tu veux diriger și l'église, tu vrei să conduci un adunarea, dezordre. este o dezordine. la gestion de l'église, Gestiunea unei Dieu l'a biserici, confiée Dumnezeu aux a anciens, încredințat-o bătrânilor, même pas aux diacres. nici chiar la diacon. Les diacres sont les policiers de Diaconii l'église. sunt niște polițiști ai Ils adunării. s'occupent des tâches Ei se techniques. ocupă de tehnice. Ils ne gèrent pas l'église. Ei nu conduc biserica. Sinon, c'est Dacă un nu, désordre. dacă nu este o Et neorânduială il n'y a pas de paix. și nu este pace, Même les femmes aussi. chiar și femeile. Non. Quand vous avez une question, Când voi aveți o întrebare, vous posez la question à votre mari. voi puneți întrebarea soțului vostru. L'Écriture précise même où vous devez poser la question. Scriptura chiar spune unde A trebuie la să puneți maison. întrebarea. Acasă. Voilà l'ordre. Iată rânduiala. Si je tarde, Dacă vous întârzi, saurez comment il faut se să știi conduire cum să te porți dans la maison de în Dieu. casa lui Dumnezeu. Et nous sommes ici, le verset 34, Versetul 34, que les femmes femeile se taisent să tacă dans les assemblées. în adunări. Ça, c'est ainsi dit le Seigneur. Asta este un așa vorbește Domnul. Ça, c'est l'ordre de Dieu. Asta este porunca lui Dumnezeu. Car il leur est pas permis d'y parler, Căci lor nu le este îngăduit să ia mais cuvântul, qu'elles soient ci soumises, să fie supuse, selon que le dit aussi la cum loi. zice și legea. Si elles veulent s'instruire Dacă voi să capete sur învățătură quelque chose, asupra unui lucru, qu'elles interrogent leur mari, să întrebe pe bărbații même lor, pas à l'église, nici chiar aici la adunare, à la maison. dar acasă. Alléluia. Aleluia! Quoi, comme le dit l'Écriture. Să crezi cum spune Scriptura. Ça, c'est ça l'ordre dans Asta l'église. este rânduiala în biserică. C'est ça qui amène la paix. Asta aduce pace. Et c'est ça qui amène la Și bénédiction. asta aduce binecuvântare. Mais si les femmes commencent à Dacă femeile s'intéresser, încep să eh bien, citească on a dit versetele, ceci, c'est zis asta, un atunci désordre. este o neorânduială. Alléluia. Aleluia! Alors il dit, car il est malséant Căci este à rușine une femme pentru o femeie de parler să dans vorbească l'église. în biserică. Parce que souvenez-vous, Pentru că aduceți-vă aminte, c'est elle qui a été séduite. ea a fost înșelată Il y a une continuité dans les choses. și este o continuitate în lucruri. Alléluia. Aleluia! Et nos sœurs doivent le Și savoir. surorile trebuie să știe. Le mariage Căsătoria a été institué par a Dieu. fost instituită de Dumnezeu Et c'était un mystère. și a fost o taină. Un mystère, O taină, c'est-à-dire quelque chose qui est adică caché. ceva care a fost ascuns. Mais Dieu l'a Dar révélé Dumnezeu a à descoperit l'épouse uniquement. a miresei doar miresei. Donc, il nous a révélé le mystère de I-a la descoperit chute taina căderii et la position de la femme și poziția femeii et le mariage. și căsătoria. Donc, c'est nous Noi, qui connaissons la vérité sur cette care question. cunoaștem adevărul despre această Le problemă, monde doit apprendre de nous. lumea trebuie să învețe de la noi. Quand nous faisons nos fêtes de Când noi mariage, facem sărbătoare de căsătorie, le monde vient voir ce qu'il ne Lumea peut pas voir dehors. vine să vadă ceea ce nu Nous poate să vadă connaissons afară. le mariage. Noi cunoaștem căsătoria. Nous avons eu la Noi am révélation. avut descoperirea. Nous avons eu la révélation de Am ce avut qu'il y a eu. descoperirea ceea ce a avut loc acolo. Nous savons que Noi la știm femme că doit être chaste. femeia trebuie să fie, Nous savons que Noi la știm femme doit s'habiller că femeia décemment. trebuie să se îmbrace cuvincios. Nous savons que Noi la știm femme că ne doit pas parler dans Femeia l'assemblée. trebuie să vorbească în adunare.
Quand nous organisons nos Când noi mariages, organizăm căsătorile noastre, le monde vient lumea vine apprendre. ca să învețe. Mais nous ne Dar copions noi pas ce que nous copiem voyons ceea ce noi dehors. vedem în afară. Ça, c'est faux. Asta este fals. Dieu est descendu dans la colonne de Dumnezeu feu a coborât în stâlpul de pour foc révéler le mariage ca să descopere et le căsătoria divorce. și divorțul. Dieu lui-même. Dumnezeu însuși. Et le jour du mariage, Și în ziua c'est căsătoriei, là où les sœurs sont presque nues, tous les unde dos. surorile sunt aproape goale, tot spatele e gol. C'est là où on dit non, on laisse quand Asta même, tu spunem, vois, non, nous lăsăm les asta un frères, pic, că et noi puis les gens frații, du monde peuvent voir. ca C'est lumea pas să- possible ça. Nu este Et ils posibil doivent asta. apprendre. Ei trebuie să Vous învețe. êtes la lumière Voi du sunteți monde. lumina lumii. Alléluia. Aleluia. Nous sommes la Noi suntem lumière. lumina. C'est nous qui montrons ce qu'il y a Noi la care vérité. arătăm ce este adevărul. Quelqu'un est-il dans la joie? Cineva este bucuros Qu'il chante l'indombolo? să cânte, Qu'il chante les cantiques. să cânte cântece. Alléluia. Alléluia. C'est la parole de Dieu. Este cuvântul lui Dumnezeu. Et quand le monde Și vient, când lumea vine, il voit les enfants de vede Dieu copiii lui Dumnezeu, nés de nouveau. născuți din nou, Il y a l'Esprit de Dieu. este Duhul lui Dumnezeu. Nous avons la révélation Noi du avem mariage. descoperirea căsătoriei. Nous honorons notre Dieu. Noi dăm cinste Dumnezeului nostru. Mais ce n'est pas ce que nous voyons. Dar nu este asta ce vedem C'est noi. déplorable. Este, din păcate, Frère Branham disait, fratele Bran spunea, vous, tout ce qui arrive ici, tot ce se parce que les ministres vine ont aici failli. este pentru că slujitorii au Ministre dat de greș. Dieu, Slujitorii lui nous Dumnezeu, ne devons plus noi faillir. nu trebuie să dăm greș. Toute la parole a été révélée. Orice cuvânt a fost descoperit. Prêche la parole. Predică En cuvântul toutes la circonstances, timp, favorable și ou la non. relativ. Censure. Învață Qu'ils écoutent Montre și ou qu'ils n'écoutent pas, să asculte tu sau nu. leur diras mes paroles. tu să spui cuvintele mele. Si je faisais plaisir aux hommes, Dacă aș mai plăcea je ne oamenilor, suis pas ministre de Dieu. n-aș mai fi un slujitor lui Un Dumnezeu. vrai ministre de Un Dieu, adevărat slujitor lui il fait Dumnezeu plaisir à son maître. face plăcere Il stăpânului prêche la său. parole. El predică cuvântul. Il sert son Dieu. El slujește pe Dumnezeul său. Alléluia. Aleluia. C'est ça le ministère. Asta este slujba. On ne tient pas compte de sa vie. Nu ținem cont de viața lui. Actes chapitre 20. Fapte 20. Regardez ce qu'il y avait le ministère dans la Bible. Uitați pe cei care aveau o slujbă în Biblie. Bien-aimés, Dragii c'est le mei, temps de la este préparation. timpul pregătirii. L'épouse doit se Mireasa préparer. trebuie să se pregătească. Tous les ministères doivent être restaurés. Orice slujbă trebuie să Prêchez fie la restituită. parole. Predică cuvântul, Uniquement la parole. doar cuvântul. Regarde comment Paul disait avec son Uitați cum ministère. Pavel spunea cu slujba lui. Actes chapitre 20, Fapte le 20, verset 24. 24. Mais je ne fais pour moi-même Dar eu nu țin numai aucun decât cas de ma vie. la viața mea. Quels sont les ministres qui tiennent à leur vie? Care este acel slujitor care ține la viața Ministre lui? de Dieu. Un slujitor al lui Dumnezeu? Mais prenez l'exemple de frère Franck. Atunci luați exemplul fratelui Frank. Le ministère, O ce n'est slujbă pas porter les vestes nu ca să porți veste et se tenir devant les și gens. să fii înaintea oamenilor. C'est une charge réelle. Este o sarcină reală. C'est un poids. Este o greutate Alléluia. Au Alléluia. service de son maître. în slujirea Mais je le stăpânului fais pour său. moi-même. Dar eu nu țin numai Aucun cas de decât ma vie. la viața mea, Comme si elle m'était précieuse. ca și cum mi-ar fi scumpă. Pourvu que Ci vreau numai j'accomplisse ma course să-mi sfârșesc cu avec bucurie joie calea et le ministère și slujba que j'ai reçu, pe care am primit-o pas d'une église, nu de la o pas biserică, des hommes, nu de la mais du oameni, dar Seigneur de la Domnul Jésus, Isus, d'annoncer ca să la vestesc bonne nouvelle. De la Evanghelia grâce de Dieu. Harului lui Dumnezeu. Alléluia. Aleluia! Voilà, bien-aimés. Iată, Prenez dragii l'exemple mei, de frère Franck. luați exemplul fratelui Frank. Sa vie ne compte plus. Viața lui nu mai contează. C'est lui qui a un ministère. E cel ce are o C'est un slujbă. poids. Este o greutate Pourvu qu'il accomplisse sa ca course. să împlinească Pourvu alergarea qu'il lui, prêche la ca parole. să predice cuvântul. Il n'y a pas un calendrier Nu caché. este un calendar C'est ascuns, pas pour l'argent. nu pentru bani, C'est pas pour la nu popularité. pentru popularitate. C'est juste parce que c'est un Este poids dans le pentru că este cœur. o greutate în inima lui. Alléluia. Aleluia! Donc vous voyez, Și voi vedeți, le message du temps de la fin, mesajul din timpul de sfârșit ce n'est pas une nouvelle religion. nu este o nouă religie. C'est un retour Este o à întoarcere l'original. la original. Alléluia. Aleluia! C'est un retour Este o întoarcere à l'église la primitive. biserica primară. Amen. Amin.
C'est pourquoi frère Branham De a aceea dit, fratele Branham a spus, j'ai prêché comme Paul. am predicat ca și Pavel. Ce n'est pas deux choses Nu différentes. sunt două lucruri diferite, Mais le ministère dar slujba ont été établis par le Seigneur a fost dată de Domnul il y a 2000 ans. cu 2000 de ani. Mais le message Dar est mesajul venu pour le a manifester, venit ca să arate, pour le restaurer. ca să restituie. Alléluia. Aleluia. Maintenant, bien-aimés, Acum, dragii mei, je vais maintenant vous donner une comparaison. o să vă dau o comparație. Après la chute, După cădere, personne ne connaissait Dieu. nimeni nu cunoștea pe Dumnezeu. L'homme était tombé. Omul a căzut, Il ne pouvait pas connaître Dieu. el nu putea să cunoască pe Dieu, Dumnezeu. dans son amour, Dumnezeu în dragostea il a lui commencé un peu à se révéler à a l'homme. început să se descopere un pic Il omului. s'est révélé à Abraham, I-a descoperit lui Avram, Genèse chapitre 12, Geneza 12, Genèse 15, Geneza 15, dans les visions în viziuni et même dans des apparences. și chiar și în aparențe. Il est avec Abraham El a fost cu Avram, dans Genèse în 18, Geneza il 19, mange avec lui, a mâncat cu il el essaie de revenir à l'homme. și a încercat să revină către om. Il se révèle à S-a Jacob descoperit lui Iacov dans Genèse în 32, Geneza il 32, a même combattu avec lui. s-a luptat chiar cu el, Il se révèle à s-a Moïse descoperit lui dans Moise Exode chapitre în 3, Exod capitolul 3, dans le feu. în foc. Il se révèle à tout un peuple, Se descoperă la întregului colonne de popor, feu, în stâlpul de dans foc, la nuée. în nor. Alléluia. Aleluia. Et il dit dans Deutéronome Și 6, spune în Deuteronom 6, écoute Israël, ascultă Israele, l'Éternel ton Dieu Domnul est Dumnezeu l'unique tău Dieu. este singurul Dumnezeu. Alléluia. Alléluia. Ça c'est la première chose Asta que Dieu este primul voulait. lucru pe care Dumnezeu îl vrea. Mais il a choisi un peuple, A ales un popor, il s'est révélé à lui i s-a descoperit lui et il lui a dit, și i-a zis, et il n'y a que Dieu, Dieu est unique. doar este un singur Dumnezeu unic. Donc Israël Deci Israel devrait vivre trebuia să trăiască selon la parole de Dieu. după cuvântul lui Dumnezeu. Israël Israël ne devrait pas nu imiter trebuia să les imite autres nations. alte neamuri. Parce que Dieu s'était Pentru că révélé à lui. Dumnezeu s-a descoperit lui. Regardez Psaume 147. Uitați la psalmul, C'est que la Bible dit ici. Alléluia. Est-ce que vous aimez le Seigneur bien? iubiți voi pe Domnul, Oui, nous partageons la parole de Dieu. împărtășim cuvântul lui Dumnezeu. Psaume 147, Psalmul le 147, verset 19. versetul 19. Regarde ce que la Bible dit. Uitați-vă ce spune Il Biblia. révèle sa parole à Jacob. El descoperă lui Iacov cuvântul său. Il révèle ses lois et El ses ordonnances descoperă à legile Israël. și poruncile sale lui Israel. Il n'a pas agi de même pour toutes les nations. El n-a lucrat așa cu toate neamurile. Alléluia. Aleluia. Dieu se révélait Dumnezeu s-a d'abord descoperit prima à dată Israël. lui Israel. Israël Israel ne devrait plus vivre comme toutes les nu autres trebuia să nations. mai trăiască ca și alte neamuri. De l'autre côté, De cealaltă parte, dans ce temps de la fin, în acest timp de sfârșit, le même Dieu, același Dumnezeu il s'est révélé à l'épouse. s-a descoperit miresei. Toutes les autres dénominations Toate celelalte ne denominațiuni les connaissent pas. nu-l cunosc. Israël Israel était lié a fost legat à vivre seulement les lois et la parole de să Dieu. trăiască după legea și cuvântul lui Dumnezeu. Alléluia. Aleluia. De la même manière, În același fel, l'épouse de Jésus-Christ, mireasa lui Iisus Hristos, à qui le même Dieu căruia același s'est Dumnezeu révélé, s-a descoperit, ne doit plus vivre comme les nu mai trebuie autres să trăiască ca și dénominations. celelalte denominațiuni. C'est pourquoi Aceea l'homme omul, est sorti du milieu de mon peuple omul care este ieșit din et ne mijlocul touchez lor pas à ce qui est și nu va impur atinge de ce este necurat. à cause de cette Din révélation. pricina acestei descoperiri. Le message du temps de la fin, Mesajul din timpul de c'est la sfârșit révélation de este Jésus-Christ. descoperirea lui Iisus Hristos. Jésus s'est révélé Iisus s-a descoperit le même hier, același ieri, aujourd'hui et éternellement. și în veci. Ainsi donc, Așa deci, la vie de l'épouse, viața la miresei, vie des enfants de viața Dieu copilului lui Dumnezeu se trouve dans le contour Se des regăsește limites de la în parole de Dieu. granițele cuvântului lui Dumnezeu. On ne peut pas Și sortir. nu poate să iasă. Alléluia. Aleluia. Et regardez ce Și que l'Écriture uitați-vă ceea dit ce spune Scriptura dans Hébreux chapitre 10. în Evrei, capitolul Et 10, toutes ces personnes qui essaient de diviser la loi, și orice non, persoană care încearcă să la despartă parole de legea, Dieu, dar cuvântul lui Dumnezeu elle est éternelle. este veșnic.
Elle ne change pas. și ea nu se Il y schimbă. a seulement des dispensations. Sunt doar niște lucruri. Regarde ce que Hébreux 10 dit. Uitați ce spune Evrei 10. Dans la nouvelle alliance, În noul legământ, regarde ce que l'Écriture dit. uitați ce spune Le Scriptura. verset 16. Versetul 16. Voici Iată l'alliance que je ferai avec eux. legământul pe care îl voi face cu ei. Après ce jour-là, După acele zile, dit le Seigneur, zice Domnul, je mettrai voi pune mes lois legile mele dans leur cœur. în inimile lor. Alléluia. Amen. Ça, c'est pendant la nouvelle alliance. Asta este noul legământ. Les lois Legile qui étaient écrites care au fost sur scrise les tablettes de în pierre niște table de parce piatră, qu'ils avaient le cœur de pierre. pentru că ei aveau inimă de Dans la piatră. nouvelle În alliance, noul legământ, Jésus, quand il prenait Iisus la coupe, Hristos când a luat il paharul, dit, ceci est a la zis, coupe de mon sang acesta este sângele qui meu sera versé pour vous care se va vărsa pentru pour la voi, rémission de vos péchés. pentru răscumpărarea Ceci est la voastră. coupe de la nouvelle alliance. Este paharul legământului nou. Et dans la nouvelle Și în alliance, noul legământ, il a changé le cœur de el a pierre schimbat inimile de piatră en cœur de chair. în inimi de carne. Il a pris ses lois Și a luat legile et sale, les a écrites dans le cœur de chair. le-a scris pe inimi de carne. Alléluia. Alléluia. C'est ça l'expérience. Asta este experiența, Pas de théorie. nu teorie. Il a pris cette Bible, El a luat această il Biblie a écrit Și a par scris-o l'expérience de la nouvelle prin, naissance prin noul dans le legământ cœur des élus. în inimile aleșilor. Alléluia. Aleluia. Quand vous dites Amen, parce que ça y Când est voi déjà en spuneți, vous. amin, este pentru că deja este în Je voi. vais lire encore. Și vreau Le să mai verset citesc 16. versetul Voici 16. l'alliance Iată legământul que je ferai avec care îl eux voi face cu ei après ces după jours-là, acele zile, dit le Seigneur, zice Domnul, je mettrai, voi pune pas mes grâces, mes lois, voi pune legile Dans mele, leur nu cœur, harul, în et inimile je lor les și le écrirai voi scrie dans leur în esprit. mintea lor. Et il ajoute, Adaug. et je ne me souviendrai Și plus nu voi mai de aduce leurs aminte de péchés, păcatele ni de lor, leurs nici de iniquités. fără de legile lor. Or, là où il y a Dar pardon acolo de unde nu péché, este iertare de il n'y a păcate, plus d'offrande nu pour mai le este nevoie de péché. jertfă pentru păcat. Alléluia. Aleluia. Donc vous voyez, Vedeți? cela est en rapport avec Ézéchiel 36. Asta este în legătură cu Ezechiel 13. Je vous donnerai un cœur Vă nouveau. voi da o inimă nouă. C'est une réalité. Este o realitate. La parole de Dieu, Cuvântul lui c'est Dumnezeu une sémence. este o sămânță. Comme il y avait la parole Cum era et il y cuvântul avait și l'esprit, era și Duhul, c'est comme ça que Dieu a créé. așa Dumnezeu a creat Après la și chute, după cădere, l'homme est devenu incrédule omul a devenit necredincios avec un cœur de pierre. cu o inimă de piatră. Alors Dieu est rentré, Atunci Dumnezeu a il a intrat, commencé à renouer avec a l'homme. început să aibă Et întâlniri il cu s'est révélé omul, à Abraham, i s-a descoperit lui Avram, et avec Moïse, cu Moise, et il était avec era Jacob, cu Iacov et après tout un și peuple, după aia cu tot et poporul. puis il leur a donné les lois. După aceea le-a dat lege. Alléluia. Alléluia. Mais c'était écrit sur des tablettes de Dar pierre. erau scrise pe niște table de C'était piatră. l'ombre. Era Maintenant, la réalité, o umbră, dar c'est dans la nouvelle realitatea alliance. în noul legământ. Dans la nouvelle alliance, noul legământ, il prend les mêmes Ia lois. aceleași legi. Maintenant, c'est ça le grand miracle. Aici este marea Il les minune. écrit dans nos Că cœurs. le scrie în inimile noastre. Alléluia. Aleluia. Tout véritable enfant de Orice Dieu, adevărat copil al lui Dumnezeu, né de nouveau, născut din nou, la grâce de Dieu harul lui Dumnezeu lui enseigne îl învață à renoncer să o rupă à l'impiété. cu păgănitatea. L'Esprit de Dieu Duhul lui Dumnezeu t'enseigne te învață que ça, ce n'est pas că bien. asta nu este bine. C'est ça le grand miracle. Asta este marea minune. Alléluia. Aleluia. Et nous portons cette parole Și de noi Dieu purtăm acest cuvânt al lui pour ne Dumnezeu pas la briser. pentru ca să nu-l călcăm. Ce n'est pas non la loi. Oh, non, et la- cum non, o non, legea, non, nu, non. nu. Toute la loi, toute la Toată parole. legea, tot cuvântul. Et l'épouse doit Și vivre mireasa trebuie să dans les trăiască limites în granițele de la parole de Dieu. cuvântului lui Dumnezeu. Alléluia. Aleluia. C'est ça le candidat de l'enlèvement. Asta este un Le candidat la răpire. Saint-Esprit Duhul Sfânt ne peut pas sceller nu une poate să erreur. pecetluiască o greșeală. Et nous attendons, Și noi așteptăm la double portion dubla măsură pour que Dieu achève ce qu'il pentru a ca commencé. Dumnezeu să desăvârșească ceea ce a început. Et vous savez qu'il le fera. Și vă știți că o va face. Et regardez Zacharie chapitre 4, Uitați în Zaharia, capitolul l'achèvement 4, de l'œuvre. Comment desăvârșirea l'achèvement de l'œuvre va lucrării. se passer? cum se va întâmpla. Et lisez avec moi.
Citiți cu mine dans Zacharie chapitre 4. în Zaharia, capitolul 4. Ce n'est même pas par la force ni la puissance, Nici c'est prin par putere și l'Esprit, forță, dit dar l'Éternel prin des Duhul, armées. spune Domnul. Ça, c'est l'achèvement. Asta este Zacharie 4, desăvârșirea. le Zaharia verset 4, 6. versetul 6. Alors il reprit et me dit, Atunci el a luat din nou cuvântul c'est și mi-a ici la zis, parole de acesta l'Éternel este cuvântul Domnului adressé à către Zorobabel. Zorobabel. Ce n'est ni par la Și puissance, sună, lucrul acesta nu se ce va n'est ni face par la nici prin force, putere, nici prin mais c'est tărie, par mon esprit, prin Duhul meu, dit l'Éternel des zice Domnul armées. oștirilor. Alléluia. Aleluia. Parce qu'au Pentru că commencement, la început il y avait l'Esprit de Dieu era Duhul lui Dumnezeu qui mouvait sur Care se la plimba Bible et la parole est și sortie. cuvântul a ieșit. Maintenant, regardez Dar dans acum Genèse chapitre uitați-vă 6 în Geneza 6 comment Dieu avait retiré son esprit. cum Dumnezeu a luat Duhul Său. Alors, Genèse 6, le verset 3. Geneza 6 cu 3. Alors l'Éternel dit, Atunci Domnul a zis, mon esprit Duhul meu ne restera pas à toujours dans nu l'homme, va rămâne purul în car om. l'homme n'est que Că chair, și omul nu este et decât ses carne jours sont de păcătoasă, 120 ans. totul zilele lui vor fi de 120 de ani. C'était fini. S-a terminat. Dieu avait retiré son esprit. Dumnezeu și-a luat Duhul. Alors, le Saint-Esprit Atunci Duhul Sfânt venait pour inspirer le venea ca să prophète. inspire pe Il proroci, pouvait voir des visions, puteau să aibă viziuni, il pouvait écrire, puteau să scrie, c'est poussé par le Saint-Esprit. împinși de Duhul Sfânt. Mais le Saint-Esprit, Dieu avait promis Duhul Sfânt, Dumnezeu l-a que făgăduit je répandrai de mon că esprit. voi turna din Duhul meu. Et il a prophétisé Și par a Joël prorocit prin chapitre Ioel, 2. capitolul 2. Alléluia. Alléluia. Il dit, je spus, répandrai Turna encore. încă o dată. Le Saint-Esprit, Duhul c'est meu. l'Esprit de Dieu. Deci este Duhul lui Dumnezeu. Alléluia. C'est Alléluia. pourquoi, De aceea, quand Jean-Baptiste a vu Când Jésus, Botezătorul l-a văzut pe il Iisus, dit, moi je a vous zis, baptise d'eau, eu vă botez cu apă, lui il vous dar El baptisera vă va du boteza Saint-Esprit et cu du Duhul feu. Sfânt și cu foc. Lui-même Jésus El însuși dit, Iisus a spus, dans Jean chapitre în Ioan 16, capitolul 16, le consolateur, Mângâietorul, quand il viendra, când El vă va veni, le Saint-Esprit, Duhul Sfânt, l'Esprit de vérité, Duhul adevărului, il vous conduira dans care să vă toutes călăuzească în choses. toate lucrurile. C'était la plus grande Era cea mai mare promesse. făgăduință. Alléluia. Alléluia. Quand Jésus-Christ Când Iisus lui-même, Hristos El însuși, Jésus homme, Iisus ca om, quand il fut baptisé, când era botezat, quand il sortit de a l'eau, ieșit din apă, il pria s-a rugat et le Saint-Esprit est și descendu Duhul sur Sfânt lui s-a coborât peste el, sous forme d'une colombe. sub formă de porumbel. Alléluia. Aleluia. Alors Jésus a Atunci dit, Iisus a spus, après la résurrection, după înviere, attendez ici, așteptați aici, n'allez pas si să vite, nu mereți în jusqu'à ce afară, que la până când promesse du Père. făgăduința Tatălui. Donc tantôt on l'appelle le Saint-Esprit, Câteodată îl numește Duhul tantôt on Sfânt, l'appelle le câteodată îl consolateur, cheamă on mângâietor, l'appelle l'Esprit de vérité, îl cheamă on Duhul l'appelle adevărului, l'Esprit de Dieu, Duhul lui on l'appelle la Dumnezeu, promesse du îl Père. cheamă făgăduința Tatălui. Alléluia. Aleluia. Et quand le Saint-Esprit est Și descendu, când Duhul Sfânt a c'était coborât, le jour de la era în ziua Pentecôte, Cincizecimii. et les gens ont dit qu'ils Și sont oamenii au zis, ivres. oh, că sunt de bieți. Pierre a dit, c'est Petru a zis, ici, aici c'est qu'avait prophétisé este le ceea ce prophète Joël. prorocul lui Ioel. Je rependrai mon Voi turna esprit. Duhul meu. Alléluia. Alléluia. C'était la plus grande Era chose. cea mai mare lucru, C'est la plus grande cea bénédiction. mai mare Que binecuvântare vous pouvez demander à care voi Dieu. puteți să-i cereți lui C'est le Dumnezeu. baptême du Este Saint-Esprit. botezul cu Duhul Sfânt. Alléluia. Alléluia. C'est pas de l'argent. Nu banii, C'est quoi que ce soit. orice ar fi, C'est cette promesse. această făgăduință. Parce que Pierre a Pentru dit, că Petru a spus la promesse est pour vous căci făgăduința aceasta et este pour pentru vos voi enfants și pentru en copiii aussi voștri. grand În nombre oricât de mare număr, que le Seigneur les îi appellera. va chema Domnul. Actes chapitre 2. Fapte, capitolul 2. Regarde ce qu'il dit ici. Uitați ce spune aici. Quand les gens disent, Când oamenii on spun dit qu'ils sont ivres, că sunt beți, le verset 16, versetul 16, il dit, mais c'est ici ci ce aceasta qui a été dit este ce a fost par le spus prophète prin Joël. prorocul Ioel. Dans les derniers jours, În dit zilele de pe urmă, zice Dieu, je Dumnezeu, voi répandrai turna de mon esprit, Duhul meu. dit Dieu. Spune Dumnezeu. Donc le Saint-Esprit, Duhul Sfânt c'est l'Esprit de Dieu. este Duhul lui Ce n'est Dumnezeu. pas une troisième Nu personne este de a la treia divinité. persoană din Ce divinitate. n'est pas un petit Nu este oiseau. un mic, o C'est le mică même pasăre. esprit qui était Este dans același Duh le
Au commencement care a fost la là, început, quand Dieu când créait. Dumnezeu a creat. Alléluia. Aleluia. C'est ainsi que Este așa, Dieu a commencé Dumnezeu une nouvelle a început o création nouă en creație Jésus-Christ. în Iisus Hristos. Il faut maintenant que la parole de la Și trebuie promesse acum ca vienne. cuvântul făgăduinței să L'ange vină. est venu chez Marie, Îngerul a venit la Maria, il lui a donné la parole de la i-a promesse. dat cuvântul făgăduinței. Et Marie a Și dit Maria a zis, qu'il me soit fait Facă-mi selon se- la parole. după cuvânt, C'est-à-dire, va să zică, Marie a cru Maria la a parole de la crezut promesse. cuvântul făgăduinței. Il dit, et le Și a zis, și Saint-Esprit Duhul Sfânt viendra, va veni et l'enfant qui sera și né copilul care se va sera appelé naște Fils de Dieu. va fi chemat Fiul lui Dumnezeu. Donc, Deci, la parole cuvântul et l'Esprit. și Duhul. L'Esprit engendre Duhul preumbește dans le ventre de Marie în pântecele et Maria Marie și enfante. Maria naște. Alors, en ce moment, Și atunci, în acel Dieu moment, a commencé une Dumnezeu nouvelle a création. început o nouă Parce que creație. la première était Că tombée. prima a căzut. C'est pourquoi nous sommes De aceea, nés noi suntem de la născuți parole de din Dieu, cuvântul lui Dumnezeu, qui est une sémence care este o incorruptible. sămânță care nu La putrezește. parole de Dieu, Cuvântul lui elle Dumnezeu contient la vie de Dieu. conține viața lui Dumnezeu. C'est elle que nous devons recevoir Pe dans el trebuie să-l notre primim âme. în sufletul Et nostru. elle va créer la Și régénération va crea renoirea et elle va créer l'engendrement și va face et nașterea la naissance va se faire. și nașterea va avea loc. Quand Marie a conçu, Maria a primit après il y a eu și naissance. după aceea i-a avut o Et la naștere. naissance était une Și réalité. nașterea a fost o realitate. On pouvait voir le Putea fils. să vadă pe fiul. Il était le premier fils. Era primul fiu. De la même manière, În același fel, celui qui reçoit la cel care parole sémence, primește cuvântul, sămânța, l'esprit va engendrer, Duhul îl va preumbri, changer le va cœur, schimba inima. et vous êtes nés de nouveau. Voi sunteți născuți din nou. Il y a naissance. Este o Il y a naștere. une réalité. Este o realitate. Alléluia. Alléluia. La parole de Dieu Cuvântul lui Dumnezeu est une sémence. este o sămânță. Luc 8:11. Luca 8 cu Et 11. chaque Și sémence fiecare sămânță se reproduit selon son espèce. va produce după spețul ei. Si on vous prêche les mensonges, Dacă vi se predică minciuna, on produit des mensonges en vous. veți produce minciună în Si on voi. prêche une parole Dacă dénominationnelle, predicăm un cuvânt on prêche la denominațional, dénomination. o să predicăm Si denominațiuni. on prêche la parole sémence, Dacă predicăm cuvântul la sămânță, parole de Dieu, cuvântul lui elle Dumnezeu, produira le va Fils et le produce Fils de Dieu. fii și fiice al lui Dumnezeu. Parce que cette Pentru că parole, acest cuvânt elle a la are puissance putere de changer. să schimbe, Elle a la puissance are de putere transformer. să transforme Alléluia. Alléluia. Elle vous donne une nouvelle și vă vie. dă o viață nouă. L'amour du monde Dragostea lumii est inimitié avec Dieu. este o dușmănie cu Seul Dumnezeu. celui qui est mort Doar au cel ce a murit monde față de lume peut vivre avec poate să Jésus trăiască cu Isus. maintenant et dans le futur. Acum, el este deja în Ce n'est viitor. pas possible autrement. Nu este posibil altcumva. On commence à discuter. Începe Frère, est-ce que les bijoux, frate, et tu n'es pas encore mort? Oh, încă tu nu ești mort. Non, nous voulons Non. la naissance. Non, La frère. mort doit être constatée. Că moartea să fie constatată. Seuls ceux qui sont morts au Cei monde. care au murit față de lume. Alléluia. Alléluia. Oh frère, est-ce que Oh, frate, la oare- chaînette, tout ça? Oare tu Moi, je ne sais pas. Eu nu știu. Moi, je te dis Eu la spun- parure intérieure. Podoaba de afară. C'est ce que l'Écriture dit. Asta ce spune Scriptura. Est-ce que le pantalon, il Oare dit? pantalonii- Moi, je te dis, Eu spun- l'Écriture dit, Scriptura si spune- tu portes un habit Dacă d'homme, c'est une tu porți abomination. niște haine bărbătești, este o răciune. Alléluia. Alléluia. C'est une sémence. Este o sămânță. Et le sœur et le frère doivent le Surorile și recevoir. frații trebuie să-l primească. C'est pourquoi De aceea, n'acceptez aucune nu interprétation. acceptați nicio interpretare. Parce que ça ne peut pas produire la vie des enfants de Asta nu o Dieu. să poată să producă viață în copilul lui Dumnezeu. Ce n'est plus le temps de la Nu religion. mai este timpul religiei. Le temps de la religion est Timpul passé. religiei a trecut. Donc la parole Deci cuvântul est comparée à la sémence. este comparat cu o sămânță. C'est ce que Jésus enseigne ici dans Asta Matthieu învață chapitre Iisus 13. în Matei, capitolul 13. Regarde ce qu'il dit. Uitați-vă ce spune. Il dit, il montre ici comment un Arată aici semeur. cum Domnul, Alors nous pouvons voir ici. putem să Jésus vedem aici, explique. explică Nous pouvons commencer au verset 17, versetul 17, le verset 19. 19, Matthieu 13, 19.
Lorsque un homme când un om écoute la parole aude cuvântul du royaume et ne la comprend pas, și nu îl înțelege, le malin vient vine cel rău et enlève ce qui a été și sémé. răpește ce a Donc fost la semănat. parole, c'est une semence, Deci cuvântul este on o la sămânță sème care este semănat dans son cœur. în inima lui. Cet homme est celui qui a reçu Acea- la semence. Acesta este sămânța Ouais, căzută. parole semence. Cuvântul Le long sămânță du chemin. care a căzut lângă Celui drum. qui a reçu la semence Cel ce a primit sămânța dans les endroits pierreux, în locuri c'est stâncoase celui qui entend la parole. este Voyez la cel ce aude cuvântul. comparaison? Vedeți La comparația? parole et la Cuvântul semence. și sămânța. Celui qui écoute, Cel ce ascultă c'est comme celui qui a sémé este cel ca și et la cel ce reçoit seamănă aussitôt avec joie. și primește cu Le bucurie. verset 21. Versetul 21. Mais il n'a pas de racines Dar en nu are lui, rădăcină în el même il manque de și persistance. ține până la o vreme Et dès que survient une și tribulation când vine un necaz ou une persécution sau o à cause de prigonire la din pricina parole, cuvântului, il y trouve une occasion de se chute. lapădă îndată de el. Celui qui a reçu la Cel semence ce a primit sămânța parmi les épines, căzută între c'est spini celui qui entend la parole. este cel ce aude Semence, cuvântul. parole. Sămânță, Semence, parole. cuvânt. Sămânță, De la cuvânt. même În manière, același fel, dans le naturel, în natural, une semence de o maïs sămânță de grâu, contient le de germe pământ, de vie. conține Et germenul de quand vous viață. semez Și când voi ça, semănați c'est la aceasta, loi de Dieu. este legea lui Dumnezeu. Genèse 1, le verset Geneza 11. 1 cu Que 11. chaque semence Fiecare sămânță se reproduit reproducă selon son espèce. după soiul lor. Quand la parole de Dieu Cuvântul lui est Dumnezeu sémée, este elle semănat, ne peut pas nu poate să rentrer se întoarcă sans avoir produit fără să-și aducă les effets pour lesquels elle a été rodul envoyée. pentru care a fost trimis. Le message ne va pas Mesajul manquer. nu va lipsi. Nous vivons le temps de l'ensemencement. Noi trăim în timpul secerișului. Alléluia. Alléluia. Maintenant, nous Acum attendons noi așteptăm la pluie de la première et de l'arrière-saison. ploaia timpurie și târzie. C'est une double Este o portion. dublă măsură. Il faut être sûr Trebuie să fii sigur que c'est la pure că semence sămânța qui est curată sémée dans vos âmes. este semănată în sufletele voastre. Alléluia. Alléluia. Sinon, ce Dacă jour-là, nu, în ziua aceea, vous serez désillusionnés. veți fi Ne croire que dar ce să que dit credeți că ceea l'Écriture. ce voi credeți cum spune Scriptura. Alléluia. Alléluia. C'est ainsi que Jacques maintenant nous exhorte Așa Iacov ne à la îndeamnă patience în et răbdare il compare și compară avec le laboureur parce que Cum c'est plugar. un problème de semence. pentru că este o problemă de sămânță. Regardez un peu Jacques chapitre 5, Iacov, capitolul 5, ce qu'il dit, le verset 7. versetul 7. Il dit, soyez maintenant donc patients, Fiți dar bien-aimés, îndelung răbdători, fraților, après avoir reçu la pure după parole, ce ați primit cuvântul curat, après avoir expérimenté la nouvelle după ce ați naissance, experimentat nașterea din le nou, baptême du botezul Saint-Esprit, cu Duhul Sfânt, vous êtes sortis. voi ați ieșit. Maintenant, il dit, Acum spune, soyez donc fiți patients, dar îndelung răbdători, jusqu'à fraților, l'avènement du până la Seigneur. revenirea Domnului. Voici le laboureur, Iată că pluganul attend le précieux fruit de așteaptă la rodul terre, scump al pământului prenant patience și à son așteaptă cu égard. răbdare Alléluia. Alléluia. Jusqu'à ce qu'il ait până reçu primește les pluies de la première ploaia et de timpurie l'arrière-saison. și târzie. Vous aussi, Fiți și soyez voi patients, îndelung răbdători, affermissez vos cœurs, întăriți-vă car inimile, l'avènement du căci revenirea Seigneur Domnului est proche. este aproape. Alléluia. Aleluia. Nous attendons Noi cela, așteptăm aceasta, mais nous devons être dar noi sûrs trebuie să fim siguri que dans nos cœurs căci în inimile et noastre dans nos și în âmes, sufletele nous noastre n'avons aucune noi nu résistance. avem nicio împotrivire. Qu'il me soit fait Să mi se facă selon ta parole. după cuvântul tău. Si Marie n'avait pas dit Dacă ça, Maria n-ar fi spus asta, rien n'allait se faire. nu s-ar fi întâmplat nimica. Ève a douté, Eva s-a îndoit, mais ici c'est une autre dar femme, aici o altă ici femeie, c'est Marie. aici Maria, Elle a dit ea a zis, qu'il me soit fait facă-mi se selon ta parole. după cuvântul Que tău. les sœurs disent, Surorile să zică, Seigneur, Doamne, qu'il me soit să mi fait se facă selon ta parole. după cuvântul Et la tău. parole dit, Și cuvântul femmes, spune, soyez soumises. femeilor fiți Que supuse, les hommes disent, bărbații să qu'il me zică, soit fait să mi se facă selon ta parole. după cuvântul tău. Marie, soyez soții, sage. fiți înțelepți, Qu'il me soit fait să mi se selon facă ta parole. după Il cuvântul n'est tău. pas permis Nu este aux permis femmes de parler dans l'église. ca o femeie să Qu'il vorbească me în soit adunare, fait să mi se selon facă ta parole. după cuvântul Les tău. anciens, Bătrânii, qu'il me soit fait să mi se selon facă ta parole. după cuvântul Les tău. diacres, Diaconii, qu'il me soit să mi se fait facă selon ta parole. după cuvântul tău. Alors, en ce moment-là, Atunci, în acel moment, il y a de l'ordre este et rânduială tout ce que nous attendons, și tot ce așteptăm c'est la noi bénédiction. este binecuvântare. Alléluia. Aleluia. Dieu, c'est un Dieu
Dieu Dumnezeu este d'ordre. un Dumnezeu al Ce n'est pas rânduielii. un Dieu de Nu désordre. este un Dumnezeu al Et neorânduielii. nous attendons l'achèvement. Și noi așteptăm desăvârșirea. Alléluia. Alléluia. Le Seigneur revient Domnul bientôt. revine în curând. Selon la promesse După principale. făgăduința Jean principală. chapitre 14. Ioan 14. Je m'en vais vous préparer une Mă duc place. să vă pregătesc un loc. Quand je serai, que je reviendrai, je vous prendrai avec moi. Și mă voi întoarce să vă iau Nous cu mine. croyons cette Noi promesse. credem această Ça, c'est la făgăduință. promesse Este principale. făgăduința principală. Mais il y a une autre promesse Mai este și o secondaire. altă făgăduință. Malachie chapitre Malachi 4. 4. Que nous croyons Și aussi. noi o credem. Je vous enverrai Élie. Vă voi trimite pe Et Ilie. la mission d'Élie Și est misiunea lui déterminée. Ilie este C'est determinată. la restauration. Este restituirea. Donc nous restituons Reașezarea. ce que Satan avait Este ceea volé. ce Satan a furat. Et notre départ, c'est pour très Și bientôt. plecarea noastră este pentru curând. Bien-aimés, Dragii mei, nous sommes les enfants de Dieu. noi suntem copiii lui La Dumnezeu. parole de Dieu nous a été Cuvântul lui révélée. Dumnezeu ne-a fost Tous les descoperit. mystères ont été Toate révélés. tainele au fost descoperite. De la même manière que Dieu s'est révélé à Tot așa cum Israël, Dumnezeu s-a descoperit de la în même Israel, manière Dieu se tot révèle așa dans l'épouse. Dumnezeu se descoperă în mirese. De la même manière, Israël așa ne cum pouvait pas Israel suivre les nu nations. putea să urmeze după De la cum même manière, duceau neamurile, tot așa l'Église épouse Biserica ne mireasă peut pas imiter les nu poate să dénominations. imite denominațiunile. Les ministères doivent être Slujbele trebuie restaurés. să fie restituite, L'ordre dans l'Église rânduiala în restauré. biserică trebuie să fie Nous restituită. rentrons à Noi Jérusalem. vom intra în Ierusalim. Alléluia. Aleluia. C'est ainsi que Paul aussi, Așa Pavel, quand il a reçu la révélation, când a primit il descoperirea est monté S-a pour urcat. aller comparer. ca să vadă, Parce que c'était chez les pentru apôtres. că era la apostoli. Donc, comprenez bien aimés, Să înțelegeți, dragii Dieu mei, a un ordre, Dumnezeu are o rânduială, comme je l'ai dit, așa cum am spus, la gestion de l'Église, rânduiala ce sont les bisericii anciens. sunt bătrânii. Actes chapitre 14, Fapte, le capitolul verset 14, 23, 23, ils firent nommer des anciens Au dans fost chaque église. rânduiți bătrâni Et après prezbiteri în avoir fiecare prié biserică et și după jeûné, ce s-au rugat și au Ils les postit, recommandèrent au i-au Seigneur încredințat în mâna en qui Domnului ils avaient cru. în care Tu crezuseră. vois, il y avait les anciens. Vedeți? Erau prezbiteri, bătrâni. Et nous sommes au chapitre Și 15 suntem în capitolul et 15. nous voyons ici, Vedem aici, le verset 2, versetul Paul 2, et Barnabas Pavel și eurent Barnaba avec eux au un avut cu débat ei un viu et schimb une de vorbe și discussion. păreri Et deosebite. les frères décidèrent Și frații au que hotărât Paul et ca Barnabas Pavel și Barnaba et quelques-uns și de câțiva leurs dintre ei montèrent à să se Jérusalem suie la vers Ierusalim les la apôtres apostoli et les anciens și prezbiteri bătrâni pour traiter cette ca affaire. să-i întrebe asupra Le acestor verset 4. înțelegeri. Versetul 4. Arrivés à Când au Jérusalem, ajuns la Ierusalim, ils furent reçus au fost par primiți de l'Église, biserică, les de apôtres, apostoli les anciens. și de prezbiteri. Tu vois, il y a Vedeți? pas, ce sont les apôtres Erau et apostoli les anciens. și bătrâni, prezbiteri. L'Église appartient aux anciens. Biserica aparține bătrânilor, Aleluia. prezbiterilor. Aleluia. Que Dieu vous bénisse. Dumnezeu să vă binecuvânteze.